Salutare, bine ați venit! Un update piețe. Vedem ce se mai întâmplă cu S&P, cu petrolul, cu aurul. Mergem și pe graficul Bitcoin și vedem dacă poate fi un altcoin season sau nu. Următorul update geopolitic, o altă zonă din Africa. O să încerc să acopăr ce a mai rămas din Sahel și Somalia. Este destul de important pentru că este un conflict proxy acolo care se întinde și în Golful Aden, Sămătoarea Bab el-Mandeb și Marea Roșie, până la canalul Suez. Ori mai întâi vedem ce se întâmplă cu Dixie. Există posibilitatea să aibă o creștere din zona asta. Poate să întârzie, sunt pe daily, poate să întârzie creșterea asta și în timpul ăsta poate să avem o creștere pe altcoins. Eventual Bitcoin să țină zona asta peste $115.000 momentan. Dar din punctul meu de vedere, Dixie arată ok, ar putea să aibă o creștere din zona asta. S&P daily nu cred că poate face mare lucru din zona asta. A făcut high-ul și a atins targetul. Zona de 7400 este mult prea optimistă din punctul meu de vedere. Acum există posibilitatea să atingă acea zonă, dar poate peste multe luni, eventual 2 ani, ceva de genul ăsta. Aici cred că va face un sideways chiar dacă ajunge 6400, 6500. Nasdaq la fel, nimic nu mă aștept la el, nimic important, poate să meargă și în 24 din punctul meu de vedere. Îmi sugerează doar că există posibilitatea să înceapă o scădere pe piețe. La fel și Dow Jones se apropie să spargă zona asta, există posibilitatea să facă un high aici. El dintre cele trei nu a făcut high-ul, există posibilitatea să meargă în 46, puțin peste. Aurul, mă așteptam să ajungă undeva în 3600 și încă mă aștept, chiar dacă ar putea să pice undeva în zona asta 3100 și să facă un sideways aici, eventual să aibă și un dump în 3000, există posibilitatea să crească și să atingă acel 3600. Argint îl aștept de ceva timp în zona 44 și cred că o să ajungă, chiar dacă mai face un sideways aici, există posibilitatea să meargă în zona 44. Iar petrolul, există posibilitatea să fie o scădere pentru că se încearcă menținerea prețului petrolului la un anumit nivel, eventual să scadă prețul petrolului, pentru că în momentul în care ar crește, atunci ar avantaja Rusia, cumva China în continuare cumpără de la Rusia și le convine chinezilor să cumpere de la rușii, din punctul meu de vedere, la orice preț. Petrolul ar ajuta pe Rusia destul de mult și există posibilitatea să mai fie făcute publice niște zăcăminte. Asta înseamnă că crește supply-ul, iar investițiile sunt constante, creșteri de 1,5% pe an. Total market cap-ul pe petrol este undeva la $2,6 trilioane, cam astea sunt toate investițiile și până în 2030-2033 există posibilitatea să ajungă undeva la 3,3, ceva de genul ăsta, 3,4 trilioane de dolari. Ok, Bitcoin daily este foarte important să stea în zona asta, undeva peste această zonă, peste $100.000. Părerea mea este că ar putea, odată ce a ajuns în zona asta la 120 și ar putea să meargă undeva în zona 125 în câteva zile, evident, după care să înceapă o scădere și este important să țină această zonă. Părerea mea este că nu o va ține, dar este doar părerea mea. Eu sunt bearish pe Bitcoin de aici, mai ales că deja începe să-mi arate un grafic nasol aici, un canal ascendent, eventual un rising wedge, vedem până unde merge tot graficul ăsta. Overall, nu am cum vreodată să fiu bullish pe Bitcoin de la peste $65.000. Ok, mergem puțin pe TMC3, am o zonă de target pe el, sunt pe daily, cam asta ar fi, începând de la 1,45, este la aproape 1 trilion, până undeva în 2,5 aproximativ. Sper să meargă puțin mai sus, sper să ajungă și în 3 trilioane de dolari
altcoins, total market cap 3. Cam asta este punctul meu de vedere despre altcoins, există posibilitatea asta și trebuie neapărat ca Ethereum să stea peste 4.000. Dacă testează zona 4.000 și și are reject de acolo în timp în care Bitcoin se consolidează peste 100, atunci e nasol și trebuie să vedem creșterea Ethereum neapărat pe acele bounce-uri de ale lui Bitcoin dinspre 100.000 sau 103, depinde unde se consolidează. Momentan mă interesează să găsesc o zonă de suport pe Bitcoin care să țină pentru un scurt trading range, eventual o retragere de 13-15%, ceva de genul ăsta. Mă uit pe Bitcoin, vedem când începe retragerea. Dar overall sunt bullish pe altcoins de foarte mult timp și de când așteptăm momentul ăsta, mai ales cu cei de pe Patreon. Dar cam atât pentru update-ul ăsta, până la următorul, mai bine, after.